să vă jucați Dead Reels numai că de pe Google, pentru că în acest episod o să mă joc Dead Reels de pe Google. Și vreau să vă spun, salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod. În acest episod o să ne jucăm Dead Reels de pe Google. Da, oameni buni, o să fie cam greu, dar na, ce să facem? Văd că o să ne dă niște căul și pot să vă spun că am mai jucat Dead Reels de pe Google. Dar și poate o să facem și shorturi șmechere. Shortsuri șmechere. Deci, cum puteți vedea, văd că aici e cam de cumpărat, bă. Așa de nașpa era înainte Dead Reels-ul vechi, bă. Așa. Bă, da, așa de simplu era. Ok, ne-am luat un pistol care, bă... Nu, cine știe ce, bă, dar uitați cum arată trenul, bă. Uite cum arată trenul, bă, ce nașpa arată. Hai să mergem puțin cu el. Ura, ce nașpa merge, bă. Deci, bă, Dead Reels de pe Google, bă, e foarte nașpa pentru că îți dă doar reclame, bă. De ce s-a întunecat cerul așa? Nu știu. Aici poți vinde? Hai să vedem. Da, cum spuneam, e foarte nașpa că îți dă multe reclame, bă. Bă, a început să se întunece, bă. Noaptea lupilor. No welcome. Bă, în șerif parcă nu găsești nimica. Da, uite un oraș mai în față, bă. Un oraș. Oare să-l facem? Hai să-l facem. Hai să facem primul nostru oraș din Dead Reels de pe Google. Da, așa din aș pe Dead Reels-ul ăsta. Wow! Wow, deci o să deschidem o bancă. Am murit! Mai bun, cam acesta a fost episodul. Nu uitați să vă abonați. Eu am fost Luca Marp și hai, pa, pa!